Bună ziua! Bine v-am regăsit! Astăzi vom face orez cu pui și legume. Pentru această rețetă avem nevoie de 500 de grame de carne de pui dezosată și tăiată în cuburi, 350 de grame de orez, 2 cepe tocate fin, un morcov tocat în cubulețe, un ardei capia tocat în cubulețe, un ardei gras verde tocat în cubulețe, 1 litru cu apă, 100 de ml cu ulei, piper și sare. Punem uleiul într-o cratiță și așteptăm să se încingă. Când s-a încins, adăugăm bucățile de pui. Le rumenim bine pe toate părțile, amestecând din când în când. Carnea s-a rumenit, acum punem legumele. Adăugăm sare. Eu pun cam 3 lingurițe. Piper proaspăt măcinat. Amestecăm și lăsăm să se înmoaie legumele. Mai amestecăm din când în când. Legumele s-au înmuiat, acum adăugăm apa. Lăsăm totul să fiarbă 5 minute din momentul în care dă primul clocot. După cele 5 minute, adăugăm și orezul. Amestecăm. Punem capacul și lăsăm să se gătească orezul până ce absorbe tot lichidul. Din momentul acesta nu trebuie să mai amestecăm. Lăsăm totul să se gătească la foc mic. După 20 de minute orezul este fiert. Închidem focul. Amestecăm puțin. Acoperim și mai lăsăm pentru 15 minute așa acoperit, apoi putem servi. Vă mulțumesc că ați urmărit rețeta de azi. Dacă vă plac rețetele mele, vă puteți abona la canalul meu dacă nu ați făcut-o până acum și poate dați și un like rețetelor care vă plac. Vă doresc o zi frumoasă!